Brocoli strigă hei, hei, hei. Eu te ajut să crești frumos. Banana râde yum, yum, yum. Eu îți dau putere acum. Roșia zice tic, tic, ta. Eu îți dau energie. Ardeiul sare hop, hop, hop. Îți dă energie fără stop. Castravetele face crunch, crunch. Perfect la masă sau la prânz. Apa spune glug, glug, glug. Eu te țin voios. Pâinea spune pa, pa, pa. Îți dau putere toată ziua ta. Hai, hai, mâncăm sănătos. Tot ce din natură e gustos. Fructe, legume, bunătate aduc zâmbete și sănătate. Hai, hai, fii voios. Ce-i natural e minunat și frumos. Mâncăm bine, râdem mult, creștem mari și fericiți.